Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, te invit cu drag și pe Destiny, aplicația pe care îți poți întâlni sufletul pereche. Ai link în primul comentariu. Acolo vezi exact persoanele care sunt compatibile cu tine și cât la sută și pe ce domenii de viață și cam cum v-ați înțelege. Hai să vedem așadar în acest moment, pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Citirea este valabilă din momentul în care tu o vezi. Hai să vedem. Pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Pentru tine, atenție la bani, da? Cineva e cu ochii pe banii tăi, cineva e cu ochii pe resursele tale. Avem aici un prieten care ți este alături, posibil unii să aveți un cuplu care vă este foarte mult alături, poate să fie, nu știu, un cuplu din familie, din cercul de prieteni, mai văd aici și o persoană care ține la tine, care își dorește o relație stabilă cu tine. Pentru unii simt aici că e ca și cum sunteți într-o relație de lungă durată, dar ce mai văd eu e și cineva care suspină după casa ta. Cineva care își dorește aici poate să te cunoască mai bine, să se apropie de tine mai bine. Mai putem să discutăm și despre o persoană iubitoare, blândă, este o persoană cu sufletul deschis. E o perioadă în care tu oferi iubire celor din jur, cei din jur îți oferă iubire. De asemenea, mai văd aici o perioadă în care dragostea poate să plutească în aer în viața ta. Dai dovadă de foarte multă răbdare, foarte multă afecțiune, foarte multă dedicare, văd aici. Pentru tine avem inamicul și banii, da? Deci cineva care, nu știu, e cu ochii pe banii tăi, e cu ochii pe valoarea ta, e cu ochii pe ceva valoros ce tu ai. Poate să fie și o perioadă în care tu e posibil să fii mai secretos, poate din punct de vedere financiar, dar ce mai văd aici este vorba și despre o perioadă în care, uite, ești mai retras așa din fire. Ia să vedem, da? Ce-i cu personajul ăsta? Avem judecata și cu regina de bâte, o inamică, da? Poate e vorba de o femeie pentru unii dintre voi, deci atenție la o femeie. Mai văd o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Ce mai văd eu aici? Un moment în care parcă cineva te judecă. Pentru ceea ce faci, pentru ceea ce ai, parcă e cineva care stă la colț și tot încearcă să te prindă, tot încearcă să te convingă de ceva anume. Hai să vedem cufărul cu bani. Da, avem aici moartea și luna, o legătură cu zodia pești, zodia scorpion, o teamă a unei femei, o teamă a unei persoane legate de sfera financiară, legată de o schimbare foarte mare. Mai văd, bineînțeles, și o perioadă în care e posibil să nu vezi lucrurile foarte clar privind sfera aceasta a banilor. Mai vreau o carte. Avem spânzuratul. Deci, ce simt eu aici? Că e ca și cum ai fi blocat sau blocată. Da? Poate unii dintre voi simțiți niște energii ciudate în jurul vostru pe care ar trebui să le dați deoparte. Cu siguranță începeți să vă dați seama că anumite lucruri valoroase e nevoie să le țineți doar pentru voi și atât. Și ce mai văd aici e pe cineva care se sacrifică. Pentru casa ta avem ofițerul. Este o perioadă în care ai totul foarte bine organizat în casa ta, în familia ta. Poți să ai rude serioase, oameni pe care te poți baza, oameni care stau drepți, oameni care își țin cuvântul, mai văd aici.
dar unii poate așteptați un răspuns de la o haină de stat în legătură cu familia, casa, poate e vorba de o autorizație, poate e vorba de ceva important. Ia să vedem, pentru casa ta, ce e cu ofițerul ăsta? Soarele. Uite, un succes pentru casa ta. O bucurie de la un bărbat important. Mai vreau o carte. Și avem Marele Preot, 9 de spade, o legătură și cu o zodie cu zodia Taur. Cineva aici își face foarte multe gânduri. Poate e vorba de o responsabilitate pe care o ai în legătură cu familia ta, oamenii apropiați, casa ta. Văd o persoană care este suspusă, o persoană respectată. Dar ce văd eu aici? Că în acest moment e posibil tu să fi dat la spate o problemă legată de bani, o problemă legată de singurătate. Poate să fie și un moment în care ai dat la spate, poate chiar ideea de singurătate și te apuci și acționezi tu așa cum simți. Îți impui propriile reguli, te concentrezi mult pe principiile tale. În curând, o persoană care te dorește, cineva care se gândește la tine, o persoană care se simte atrasă de tine. Tot în curând văd aici energia unei persoane care are o pasiune, cineva care face ceva din suflet, face ceva din pasiune. Hai să vedem în curând. Avem așa... 6 de cupe, 4 de monede. În curând o persoană posesivă, o persoană iubitoare, o persoană care ține la tine, cineva care e cu sufletul deschis. Tot în curând văd aici și o legătură foarte puternică pe care o poți avea cu ideea de dragoste. Deci poate e o persoană mai posesivă, cineva care vrea să te cunoască sau cineva care vrea să te întâlnească, cineva care vrea neapărat să vadă cu tine. Mai vreau o carte în curând. 5-ul de spade, da, uite, e cineva aici care pune piciorul în prag. Este o persoană care profită de o anumită situație în care se află. Putem să discutăm și despre cineva care e foarte, foarte sigur pe el. E vorba de o persoană care știe puterea. Uite, e cineva care ia o hotărâre în legătură cu așteptare. În viitor un fel de ceartă aici. Un dezastru, un ghinion, o situație complicată, o situație neprevăzută care are loc. Ia să vedem despre ce e vorba. În viitor avem 9 de bâte, 6 de spade. Cineva care se teme în legătură cu un drum, da? Un drum pe care îl face către tine, fie pentru alții este vorba despre o persoană care are o problemă la drum sau cineva care îi izbucnește pur și simplu în legătură cu schimbarea asta. Poate cineva care face un drum din teamă, da? Se gândește ce faci, de ce nu răspunzi și atunci persoana asta poate reacționa într-un mod mai dur. Ia să vedem. În viitor. Mai vreau o carte. 3 de bâte. Uite, e cineva care pune un pas înainte. Da? O primă bucurie, o primă victorie. Ce nu știi tu, Marele Preot? Ce nu știi tu e faptul că tu ești foarte respectat sau respectată. Ce nu știi tu cu Marele Preot are legătură și cu o protecție divină foarte mare pe care o poți avea. Mai văd pe cineva care are niște principii bine puse la punct, este o persoană care știe foarte bine ce își dorește, este o persoană care îi influențează pe ceilalți, care are o putere foarte mare. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Uite, e cineva care se luptă aici cu tot sufletul pentru tine.
Avem și o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Na, ce nu știi tu aici, uite, e legat de o persoană mai dură din fire. Poate avea legătură pentru unii dintre voi și cu o femeie mai rece, mai detașată. Poate avea legătură și cu o persoană mai dură din fire. Nu știu dacă am spus, aici văd puternic zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Este o persoană care conduce, este o persoană care poruncește, da, în jurul tău, o persoană foarte curajoasă, aș zice eu. Cineva se luptă. Avem un 3 de cupe și un 4 de cupe, ce nu știi tu. O bucurie mică. Cineva care poate nu se poate bucura, da? Poate o persoană care nu mai acceptă ideea de distracție, ideea de divertisment, e cineva care, zic eu, că își dorește ceva mult mai serios de atât. Ia să vedem noi. Ce nu știi tu? Sarcină. Cineva așteaptă un copil. Sau poate să fie vorba despre o persoană care are un proiect important în desfășurare. Cineva se luptă aici să facă un copil. Ce nu știi tu? Posibil ca Universul să-ți ofere ceea ce tu îți dorești, pentru că avem aici manifest. Spune Universului exact ceea ce tu vrei. Avem pe cineva care se mută. Sau cineva care își dorește să se mute împreună cu tine. Și mai avem o altă persoană, ci că mai e cineva la mijloc. Cineva încearcă să saboteze un anumit lucru. Hai să vedem ce spune acest oracol. Da, deci... avem primul mesaj, avem o geantă, ceva important, precum un nou job, da? Ceva important, ceva nou să petrece în jurul tău. Și avem mărul, o tentație care te testează, poate cineva în jurul tău care e tentat de ceva anume. Iar apoi avem lacrimi, o părere de rău personală a cuiva. Deci poate e cineva căruia îi pare rău în legătură cu o tentație pe care a avut-o sau pe care o are în acest moment. Ceva ce a făcut. Ei, uite că avem aici o vulpe, da? O vulpe. Persoană inteligentă. Cineva care are multe resurse. Da? O persoană care știe să facă afaceri. Poate e vorba de o persoană care a înțeles ceva și acum are ca o părere de rău. Eu vreau să văd ce spune și tarotul meu. Ce nu știi tu? O veste bună cu lacrimi, da? O persoană care primește o veste bună sau îți dă o veste bună doar că este înlăcrimată. Sau e o veste bună pe care urmează să o primești și care te sensibilizează. E și un noroc mare aici, legat de niște musafiri. Pe neașteptate, gelozie. Pe neașteptate, fie tu ești gelos sau geloasă, fie cineva din jurul tău face ca o scenă de gelozie. Este vorba și despre cineva care te poate surprinde în compania altei persoane sau tu surprinzi ceva fără să vrei. Ia să vedem noi despre ce e vorba. Pe neașteptate.
Doi de cupe, o întâlnire cu gelozie. Sau o discuție cu cineva și cu gelozie. Uite, avem doi de cupe și împărăteasa. O legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Pe neașteptate, uite, un cuplu gelos. Poate să fie și o discuție cu o femeie însărcinată sau o femeie cu un copil, o femeie matură, o femeie care are un proiect în desfășurare sau o femeie stabilă financiar. Pe neașteptate, uite, cineva face o scenă de gelozie într-un moment în care, nu știu, mâncați ceva, într-un moment în care vă răsfățați undeva anume. Și avem și niște secrete care ies la suprafață. Secrete care țin de un rege de cupe, deci un personaj mai ascuns, uite, un personaj mai familist. Și pe neașteptate avem așa, asul de bâte și cumpătare, o legătură cu un săgetător. Un nou mod de a acționa. O pasiune, o împăcare. Cineva care vrea să te cucerească. Cineva care evită. Uite, e un personaj aici care încearcă să mușamalizeze ceva, încearcă să ascundă ceva. Ia să vedem. Pe neașteptate. Pe neașteptate altcineva. Și că cineva este în mijloc, cineva încearcă să saboteze asta. Pe neașteptate. Avem un Mercur retrograd aici, probleme electronice, probleme de comunicare, a revizuit totul. Posibil ca o situație să se întoarcă în viața ta. Și avem aici un semn de aer, rac, scorpion, pești. Poate are legătură cu așa ceva. Și avem a schimba rezidența, a te muta. Și aici avem un mincinos. Și pe neașteptate, uite, femeia asta îți poate spune despre ceva anume. Ia să vedem ce spune și acest oracol. Pe neașteptate. Ok. Avem ochiul, o abilitate psihică, a avea încredere în intuiția ta, fii atent, nu risca. Deci, pe neașteptate, trebuie să ai încredere în intuiția ta și oracolul zice că e ceva ce nu știu, e ca și cum are legătură cu o situație în care parcă intuiția ta ți-a zis, băi, nu risca, nu continua. Și e ca și cum îți vine o confirmare. Uite, avem muntele. Provocări majore peste care e nevoie să treci. Și avem ușa, da, niște oportunități care te așteaptă. Și aici avem liliacul, că ai grijă că inamicii lucrează împotriva ta. Aici eu cred că e vorba de o femeie mai complicată, la care trebuie să fii atent sau atentă. Ce să te mire? Speranța, da? O speranță mare pe care cineva o are, o hotărâre care se ia undeva la drum lung. Dar ce o să te mire aici poate avea legătură și cu partea asta de studii înalte, studii superioare. Ce o să te mire? 5 de cupe, valetul de spade. Da? Ce o să te mire aici? E vorba de o persoană curioasă, cineva care are o părere de rău, poate are legătură și cu cineva care și-a pierdut speranța și e cineva, repet, căruia îi pare rău în legătură cu niște minciuni. Ce o să te mire? Ce o să te mire? Niște provocări care apar. Avem steaua și puterea, o legătură cu zodia leu, zodia vărsător
niște provocări care apar și provocările astea, știu eu, pot scoate un adevăr la suprafață. În legătură cu o situație, da, nu știu, în care tu ți-ai pierdut speranța sau ai o părere de rău, fix acolo poate să vină rezultatul, poate să vină soluția. Și uite, e ceva legat și de un sfârșit. Na, hai să vedem ce zice acest oracol. Ei, ce o să te mire? Spionajul. E o persoană care spionează, cineva care e cu ochii pe tine. Sau ce o să te mire? O anumită căutare, da? E ca și cum cauți ceva, spionezi pe cineva, cercetezi ceva și în legătură cu asta tu afli o veste. Na, ce o să te mire? Uite, avem și zodii de aer, deci poate e cineva din zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și mai avem aici distanță, ci că tu și partenerul tău sunteți fizic ori emoțional la distanță, unul de celălalt. Deci ce văd aici? Soartă, karmă, ceva care se închide și altceva ce se deschide. Deci aici e un ciclu care se închide, dragilor. Hai să vedem ce spune tarotul meu. Ce o să te mire? Intrigi între femei, noutăți plăcute și o casă străină. Ce o să te mire? Aici o ceartă undeva, într-o adunare mai mare de oameni. O veste onorabilă, dar totuși o veste care îți aduce bucurie. Chiar dacă inițial creează agitație. Mai vreau un mesaj din acest oracol. Ce să te mire? Din nou avem vulpea asta. O persoană inteligentă aici, să știți, mai vicleană. Niște viclenii, cineva care are multe resurse. Și apoi avem potcoava, noroc. Deci surpriza are legătură cu un noroc foarte mare pe care îl ai. Chiar atunci când ești într-o stare, nu știu, de supărare, de amărăciune. Mai vreau un mesaj, tot de aici. Oh! A ieșit un instrument ascuțit și avem frică, păreri de rău. Frică, păreri de rău, tensiune într-o situație și avem luna decembrie. Poate ceva legat de anotimpul de iarnă, de perioada sărbătorilor. La bază avem așa o perioadă de frustrare, lecții care sunt învățate. Na, eu tu cred aici că surpriza are legătură cu un adevăr de prin trecut care apare. Iau niște mesaje ultime din acest oracol. Te vorbește cineva de bine, luna mai, cifra 5, zodia Taur, zodia Gemeni. Avem inițiala Z cu mesajul până aici. Apoi avem inițiala U cu mesajul noroc. Ce o să te mire? Trezirea sufletului. O petrecere, o amiciție, zodia Leu. Iar ultimul mesaj e copil, să nu disperi. Na, poate să fie și o veste aici care apare, fie legată de o persoană mai tânără, fie legată de un copil, ceva e. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.